Așa. Ce cad. Îi lasă așa de calculori. Mă, dar oare mai găsim cranii? Și ceala lui Vali la Gabi la ea. Băi, ta și mare, a trebuit Ce tare din pădure, mă. Am fost de 3 asta, e a 4-a oară că merg în pădure. Mă, dar oare mai găsim cranii? De ce alea? se ocupă de copii. Da? Ha? Mai găsim cranii de ce alea? Străinii și la ce făcut, spune. Că le-au luat. Le-a furat ăștia, mă. Da. Le-a furat. Le-a luat în sac. Și le-a dat pe tobogan. Uite, muști.